Trăiește așa cum îi este plăcut Domnului tău și al tău va fi raiul, femeie. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, Allahumma la sahla ila ma ja'altahu sahla wa innaka taj'alu al-huzna idha shi'ta sahla. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, dragi surori, fie ca Allah subhanahu wa ta'ala să fie mulțumit de voi și să facă întâlnirile noastre benefice, atât pentru această viață cât și în viața de apoi. Una dintre călătoriile noastre va fi făcută în domeniul psihologiei islamice sau a înțelegerii psihicului din perspectivă islamică. Psihologia islamică sau punctul de vedere islamic cu privire la psihic trebuie să înceapă, în primul rând, cu răspunsul la întrebarea ce este psihicul. În general, învățații au fost de acord asupra faptului că psihicul are o componentă fizică și că mai are și o altă componentă. Islamul și de asemenea și celelalte două religii recunoscute ca având origine divină, care sunt creștinismul și iudaismul, cu toate că ele au fost denaturate pe parcurs, dar au totuși la originea lor o bază divină, așadar, aceste trei religii sunt de acord cu faptul că primul sine uman care a existat, primul nafs, așa cum se spune în limba arabă, sinelui uman, a fost profetul Adam, pacea fie asupra lui. Și aici apare diferențierea de culturile occidentale, materialiste și evoluționiste, care susțin ideea că omul s-ar trage dintr-o altă creație, care evoluând în timp a devenit om. Spre deosebire de aceasta, islamul începe istoria sinelui, istoria psihicului cu Adam, care a fost creat de Dumnezeu, de către Allah preaslăvitul și preaînaltul, și el nu este consecința unui alt tip de creație, adică nu este consecința dezvoltării unui alt tip de creație, ci a fost creat om ca atare încă de la începuturile ființării sale. Islamul, în ansamblul său, este singura orientare care ne dă o imagine corectă a ceea ce înseamnă psihicul uman, în vreme ce psihologia occidentală își imaginează omul ca fiind pur și simplu un computer care are doar o bază fizică, care are anumite operații de intrare și anumite operații de calculare și anumite operații de ieșire și nimic mai mult, pur și simplu un computer uman. Din punctul de vedere al islamului însă este făcută o precizare foarte importantă, bazată pe textele coranice și hadisurile profetice, care sunt și baza psihologiei islamice, și anume faptul că omul a fost creat pentru a fi halifa pe pământ, adică să fie un succesor, o ființă care din generație în generație predă ștafeta celorlalți pentru a perpetua viața pe pământ și pentru a avea grijă, pentru a perpetua specia și a avea în grijă viața pe pământ. Și acesta a fost și scopul care a stat la baza creării primului sine uman, așa cum Allah, preaslăvitul și preaînaltul, le-a spus îngerilor, așa cum este menționat în Coran, în surat al-Baqara, că el va crea un om care să fie halifă, adică succesor pe pământ. Iar atunci îngerii l-au întrebat de ce el ar crea pe cineva care să facă stricăciune pe pământ, iar Allah, preaslăvitul și preaînaltul, le-a răspuns că el știe mai bine ceea ce ei nu știu. Așadar, filmul creării celui dintâi sine uman începe cu crearea acestuia de către Allah preaslăvitul și preaînaltul, care l-a creat pe Adam mai întâi din punct de vedere fizic. Așadar, mai întâi Allah l-a creat fizic pe Adam, doar trupul lui, și așa cum este relatat în anumite hadisuri profetice autentice, se spune că Iblis, Satana, a venit și a cercetat trupul neînsuflețit al lui Adam și a știut din primul moment că acest om era gol pe dinăuntru și că el va căuta să fie umplut de ceva în afara lui și că Allah va urma să îi insufle spiritul sau să îi insufle sufletul. Și se spune că după ce Allah i-a creat trupul, apoi i-a insuflat sufletul. După aceasta, omul a strănutat și primul lucru pe care l-a rostit Adam a fost Alhamdulillah, adică laudă lui Allah, și primul lucru pe care l-a auzit a fost Yarhamuka Rabbuka ya Adam, adică fie ca Domnul tău să te ierte, o Adam.
Apoi omul a fost înnobilat prin porunca pe care Allah, preaslăvitul și preaînaltul, a dat-o îngerilor de a se prosterna în fața lui Adam sub formă de salut, ci nu în formă de adorare, așa cum este sujudul, prosternarea față de Allah preaînaltul. Și îngerii s-au supus cu toții poruncii lui Allah, preaslăvitul și preaînaltul, în afară de Iblis. Iblis, care de fapt era dintre gini și care nu a primit porunca lui Allah, semețindu-se și considerându-se mai presus de a se prosterna în fața lui Adam, chiar și doar în formă de salut, întrucât Allah îl crease pe Adam din țărână, în vreme ce crease Satana din foc. Și astfel, prin invidia sa, Iblis ni se înfățișează ca primul dușman vădit al sinelui uman, care se semețise și refuzase porunca lui Allah. Și dacă ar fi să ne oprim un pic aici, vom descoperi că, de fapt, subhanallah, dragi surori, patria noastră de bază, locul de origine al sinelui uman, este de fapt paradisul, în care el a fost creat și la care se va întoarce într-un final dacă va urma îndrumarea Domnului său. Și aici începe dușmânia arătată de Satana omului, care i-a promis lui Adam și urmașilor săi devierea și rătăcirea. Și i-a cerut lui Allah, preaslăvitul și preaînaltul, permisiunea de a lăsa să persiste pe acest pământ până în ziua judecății, în speranța lui de a-l putea rătăci pe Adam și pe urmașii săi. Și Allah, în înțelepciunea sa, i-a permis o parte din ceea ce el ceruse și i-a garantat faptul că el va putea să aibă puterea asupra oamenilor, mai puțin asupra supușilor lui Allah, cei drept credincioși. Acesta, dragi surori, a fost începutul creării sinelui uman. Un alt cadru deosebit de important în istoria primului sine uman este momentul testării, al încercării lui, atunci când Allah, preaslăvitul și preaînaltul, i-a cerut lui Adam și soției sale, pe care o crease din el și pentru el, să nu se apropie de acel pom. Însă dușmanul lor, Iblis, s-a apropiat atunci de ei și, știind care sunt slăbiciunile omului și că el este gol și are nevoie să fie umplut pe dinăuntru, a început să îi ademenească, îndemnându-i spre împlinirea nevoii sinelui uman de a avea și mai mult, și mai mult, și mai mult. Subhanallah. Astfel, Iblis a pătruns la ei prin punctul lor de slăbiciune, și anume faptul că acest sine uman este gol pe dinăuntru și dorește să se umple cu ceea ce este mai bun și mai presus decât ceea ce el are deja, iar acesta a fost testul la care Adam și soția sa, Hawa, au fost supuși. Oare vor asculta ei de Domnul lor sau vor cădea pradă amăgirii Satanei, urmându-și sinele care îi împingea la a face rău? Și subhanallah, dragi surori, dacă ne vom opri puțin aici și vom arunca o privire de ansamblu, vom observa că porunca pentru ei a fost: nu vă apropiați de acel pom, ci nu a fost porunca dată: nu mâncați din el. Aici, pentru cine dorește să privească în esență, este o diferențiere de bază subtilă între modelul metodologic al psihologiei occidentale și modelul metodologic al psihologiei islamice. În vreme ce psihologia islamică, având la bază înțelepciunea revelației divine, are o metodologie bazată pe prevenție, porunca lui Allah fiind: nu vă apropiați de zona păcatului, psihologia occidentală sau non-islamică nu aduce în niciun fel vorba despre prevenție. Ea pune omul în circumstanțele ispitei, cerându-i să fie puternic, ferm și de neispitit, ceea ce de cele mai multe ori eșuează. În sens contrar însă, islamul îl învață pe om că pentru a nu fi ispitit, el trebuie să stea departe de locurile ispitei, pentru că prin natura sa omul este supus greșelii. Sinele uman este slab și are nevoie să se întărească, iar primul pas pentru a putea rămâne ferm pe calea lui Allah este depărtarea de locurile ispitelor,
pentru că omul, cu cât s-a îndepărtat mai mult de ispită, cu atât a fost mai în siguranță, pentru că aceasta i-a dat rațiunii o mai mare putere de a ține în frâu poftele și dorințele. Trecând mai departe, după acest cadru al testării, vine cadrul greșelii în istoria sinelui uman, așa cum este descris în versetele coranice și așa cum vom vedea în partea a doua.